Je suis heureux d'être avec vous ce matin. Mă bucur foarte mult că sunt cu dumneavoastră în această dimineață. Partager la parole de Dieu, c'est un privilège, c'est aussi une responsabilité. A împărtăși cuvântul lui Dumnezeu este un privilegiu, dar este și o responsabilitate. Et voilà, en priant, il y a une pensée, une parole de Jésus qui s'est imposée à mon cœur. Și în timpul în care mă rugam, a fost un gând care a venit din partea lui. Et si vous avez votre Bible, donc je voudrais vous encourager à l'ouvrir dans l'Épître aux Hébreux, au chapitre 12, verset 1er. Dacă aveți Biblie la dumneavoastră, puteți să deschideți în Cartea Evreilor. Evrei 12, versetul 1. Donc je la lis en français. Quant à nous, nous sommes entourés de cette grande foule de témoins. Débarrassons-nous donc de tout ce qui alourdit notre marche, et en particulier du péché qui s'accroche si facilement à nous, et courons résolument la course qui nous est proposée. Și așa cum putem să citim aici și noi, dar fiindcă suntem înconjurați cu un nor așa de mare de martori, să dăm la o parte orice piedică și păcatul care ne înfășoară așa de lezne și să alergăm cu stăruința din alergare care ne stă înainte. Amen. Donc tous les chrétiens, que vous soyez sportifs ou pas, Toți creștini, fie că sunteți sportivi sau nu, on est tous engagés dans une course. suntem toți într-o alergătură. Et on court dans un immense stade. Și alergăm într-un stadion foarte mare. Et dans ce stade, il y a plein de spectateurs assis dans les gradins. Și în acest stadion sunt foarte mulți spectatori care stau jos. C'est tous ceux qui ont déjà fini la course. Și aceste persoane sunt toți cei care au terminat deja. Ils sont dans le ciel. Sunt deja acolo în cer. Il y a tous les héros de l'Ancien Testament. Sunt toți eroi Vechiul Testament. Peut-être vos parents, grands-parents qui vous ont devancé dans la foi. Părinții, străbunici, bunici care au fost înaintea Et ils vous regardent courir. Și ei vă văd cum alergați. Et Dieu dit, Și Dumnezeu ne spune, quand vous courez dans le stade, când alergați în stadion, il faut vous débarrasser de tout ce qui vous alourdit. trebuie să scăpăm de toate lucrurile astea care ne împovorează. Et il dit en particulier du péché qui s'accroche à nous si facilement. Și spune că în mod special la păcatele noastre care sunt legate de noi. Et dans les églises, souvent, on prêche sur le fait d'enlever le péché. Și de multe ori în bisericile predicăm de faptul că trebuie să scoatem păcatul din viața noastră. Et c'est très important. Și este foarte important lucrul ăsta. La première chose dont on doit se débarrasser, c'est ce péché qui s'accroche à nous si facilement. Primul lucru la care trebuie să scăpăm este păcatul care se ține de noi. Parce que quand le péché est accroché à ta vie, tu l'enlèves pas. Quand tu vas courir, ça va te gêner, te ralentir. Pentru că în momentul în care vrei să alergi, dacă păcatul este legat de tine, atunci te împovărează și mergi mai încet, mai greu. Mais l'auteur nous dit, débarrassons-nous de tout ce qui alourdit notre marche, pas seulement le péché. Și aici ne spune că trebuie să scăpăm de toate lucrurile care ne împovărează și nu numai păcatul. Et donc ce matin, c'est pas par rapport au péché que je veux parler. Și azi dimineața nu vreau să vorbesc numai despre păcat. Mais c'est les autres choses qui peuvent être là dans notre vie. Aș vrea să vă atrag atenție asupra celelalte lucruri care sunt în viața noastră. Et qui nous encombrent, qui nous envahissent. Care ne împiedic, care ne copleșesc. Et qui vont nous alourdir dans la course. Și care ne vor împiedica în alergătura noastră. Dans la traduction, une traduction anglaise, într-o traducere în engleză, il dit let us strip off every weight that slows us down. Spune ceva de genul să cum să zicem, strip off. Să dăm jos toate poverile care ne fac să mergem mai încet. Donc ce matin Dieu me dit, în această dimineață Dumnezeu mă spune și vă spune, sunteți într-o alergătură. Il faut que tu enlèves și trebuie să scoateți tout poids qui te ralentit. Orice povară care face să mergeți mai încet. OK? Est-ce que vous savez que dans l'Antiquité,
Știți că în vremul antichității, les coureurs, ils couraient tout nus. alergător alerga complet gol. Vous savez ça? Știați lucrul ăsta? Vous n'avez pas vu des statues des athlètes qui, dans grec ou qui courent? N-ați văzut niciodată statuie din asta grecesc care era complet Ils fără couraient haine. tout nus. Așa alerga, fără nicio haină. C'était pas impudique. Nu era vorba de a fi C'était pas pour montrer leur partie intime, nu era ca să-și arăt părțile intime, mais parce qu'ils voulaient se débarrasser de tout ce qui les gênait pour courir. dar pentru că vrea să scape de orice lucru care putea să le împiedic să Et les alerge. vêtements, ça les gênait. Și hainele le împiedicau. Donc ils enlevaient tout Așa că pour scotea courir tot, le plus vite possible. arunca tot ca să poți să alerg cât mai repede. Est-ce que vous avez déjà vu aujourd'hui des athlètes qui courent? Ați văzut vreodată A la atleti în ziua de astăzi care alerg? Est-ce qu'ils sont beaucoup habillés, bonnet, des gants, manteau, bottes? Ați văzut că au foarte multă haine, caciula, mânuși, fular, Hein, le minimum, ils ont le au minimum. strict minim. Hein, regardez les femmes courir, c'est le minimum. Dacă ne uităm la femei care alerg, au strict minim. Pourquoi? De ce? Parce que elles savent que les vêtements vont les ralentir dans la course. Pentru că ele știu că hainele le vor împiedica să alerg mai Donc repede. elles mettent juste assez pour couvrir leur nudité, mais pas plus. Și până atunci strict minim ca să-și acoper părțile intime și atât, alerg. Et Dieu nous dit, Și Dumnezeu ne spune, sans être impudique, mais tu dois faire fără să pareil. fii impudic, trebuie să faceți același lucru. Parce que toi aussi, tu es un coureur. Pentru că și dumneavoastră Et sunteți si tu as trop de alergători. choses sur toi, ça va te ralentir. Și dacă aveți prea multă haine, prea multă lucru asupra voastră, atunci o să mergeți mai încet. Et j'aimerais juste dire, qu'est-ce que Dieu, de quoi il parle quand il dit qu'il faut se débarrasser de ce qui nous alourdit? Despre care lucru vorbește Dumnezeu când spune că trebuie să aruncăm En dehors du péché. în afară de păcate? Care sunt Des celelalte choses qui peuvent nous ralentir dans la course. lucrurile care ne împiedic, care ne face să mergem mai încet? Et je voudrais que peut-être vous avez tous une idée de la réponse. Poate că aveți deja o idee de care ar fi răspunsul. Et moi j'aimerais demander à Jésus, c'est quoi que je dois enlever qui, si je le garde, va me ralentir? Și eu aș vrea să întreb pe Iisus, care sunt lucrurile astea care trebuie să le arunc ca să pot să alerg mai repede? Dans l'évangile de Luc, chapitre 21, verset 34, În cartea Luca, capitolul 21, versetul 34. Jésus dit, prenez garde à vous-même pour que vos esprits ne s'alourdissent pas. Spuneți să fiți atenți, așa, luați seama la voi însuși vă, À force de trop bien manger, de trop boire et de vous tracasser pour les choses de la vie. ca nu cumva să vi se îngreuneze inimile cu îmbuibare de mâncare și băutură și cu îngrijorările vieții. Donc Jésus il dit, c'est quoi qui peut nous alourdir? Iisus ne întreabă, care sunt lucrurile care ar putea să ne împovorează? Care sunt lucrurile astea? Ha? On vient de passer les fêtes, ok? Abia acum s-a terminat primele sărbătoare. Qui sait qui ce matin se sent un peu lourd parce que vous avez trop mangé pendant les fêtes? Cine dintre voi în această dimineață poate vă simțiți deja un pic greu la stomac? Moi? Nu? Oh non, non, good. Nu-i bine. Quand Dieu ne dit pas qu'il ne faut pas manger, Dumnezeu nu spune că nu trebuie să mâncăm. et quand il y a la fête, on peut même manger plus que d'habitude, Și chiar când este o sărbătoare, este bine să mâncăm mai mult și este ok să mâncăm mai mult decât de obicei. mais si tu fais la fête tous les jours, Dar dacă tu faci petrecere în fiecare zi, tu es dans l'excès du manger et du boire tous les jours, și dacă în fiecare zi mănânci excesiv și tu bei, vas te sentir lourd. o să te simți foarte îngreunat. Et ça va te ralentir dans ta vie avec Dieu. Și lucrul asta te va face să mergi mai încet. Moi, dans les disciplines spirituelles, il y en a une que j'aime pas trop, c'est le jeûne. În disciplinele spirituale este una care mie personal îmi place și asta este Il y en a qui aiment jeûner là, Câți ici. dintre voi vă place postul? Mais moi, je sais que jeûner, ça aide le corps est moins
pris par la digestion, on se sent plus disponible. Dar eu știu că postul lui este bun și când stomacul tău e mai lejer, atunci te poți apropia mai mult de Dumnezeu. Donc Jésus, ce qu'il nous enseigne, c'est que le trop dans notre vie est quelque chose qui va nous gêner dans notre vie spirituelle. Și ce ne învață Iisus este că lucrurile care sunt prea mult în viața noastră ne vor împiedica. Et ce matin, je ne sais pas où c'est qu'il y a du trop dans ta vie. Și în această dimineață nu știu ce ai prea mult în viața ta. Mais tu es en train de courir Dar ești într-o alergătură et Dieu te dit, și Dumnezeu îți spune: enlève ce qui te ralentit. aruncă lucrul ăsta care te îngreunează. Enlève ce qui t'alourdit. Aruncă lucrurile astea. On a la joie d'être grands-parents. Avem bucurie de a fi bunici. L'autre jour, je jouais avec ma petite fille Tiana. Și acum câteva zile mă jucam cu nepoțica mea, Tiana. On jouait au chevalier. Și ne jucam că era cavalier. Elle, c'était la chef. Ea era șefa. Et grand-père, il suit. Și bunicul trebuia să urmeze. Et puis elle disait, grand-père, prends ton cheval. Și zice: tata, ia-ți cal. Cheval imaginaire. Deci aveam un cal Elle venait, imaginar. viens, on va courir. Și zice: hai să alergăm acum. Au bout de 10 tours du jardin. După că ne-am încurtit de 10 ori în grădină, Elle dit, grand-père, plus vite. zicea: bunicule, hai mai repede. Et non, le cheval, il est fatigué. Zice că nu, că calul a obosit. C'est pas le cheval, c'est moi. Nu era calul, de fapt, eu eram. Je me rappelle un moment, quand j'étais plus jeune, plus léger, je courais, c'est les enfants derrière qui tiraient la langue. Mi-aduc aminte că a fost o vremure în care eram mai tânăr și atunci când alergam cu copii, eu eram în fața și copiii erau în Mais spate. aujourd'hui, je suis devenu plus lourd Dar sunt mai greu et je cours moins vite. și alerg mai încet. Peut-être, je sais pas, ça fait longtemps que tu es chrétien. Poate că ești creștin de mai mult timp Tu as pris du poids, și ai luat niște kilograme în plus. des choses sont venues encombrer ta vie. Sunt anumite lucruri care au venit Et și aujourd'hui, care te-au îngreumat viața. avec Dieu, tu ne cours pas aussi vite Și qu'avant. azi cu Dumnezeu nu mai alergi la fel de repede Amen. ca înainte. Et Dieu dit qu'il nous faut nous débarrasser Și Dumnezeu ne spune că trebuie să aruncăm anumite lucruri. de ce qui nous gêne. Să scăpăm de lucrurile care ne Et îngreunează. dans l'évangile de Luc, chapitre 8, verset 14, În Evanghelia lui Luca, în capitolul 8, versetul 14, Jésus nous parle, en dehors du péché, de 3 choses qui peuvent envahir notre vie et l'alourdir. Iisus ne vorbește de 3 lucruri în viețile noastre care poate să ne îngreunează viața. 3 choses qui, si elles sont présentes en excès, vont étouffer la vie de Dieu en nous. 3 lucruri care, dacă sunt prezente în viețile noastre, într-un mod excesiv, ele vor omorî viața noastră spirituală. C'est Jésus qui nous le dit dans l'évangile de Luc, chapitre 8, verset 14. Asta ne spune Iisus în versetul 14. Donc, Și zice așa: sămânța care a căzut între spini încăpiește pe aceia care, după ce au auzit cuvântul, își văd de drum și lasă să fie înăbușită de grijile, bogățiile și plăcerile vieții acestea și n-aduc rod care să ajungă la coacere. donc Jésus nous dit qu'il y a 3 choses qui vont étouffer la parole de Dieu dans notre vie. Aici Iisus ne vorbește de 3 lucruri care poate să omor sămânța care a aruncat Iisus în viețile noastre. C'est quoi la première chose? Care este primul lucru care îl vedem aici? Le souci. Da, îngrijorările. Foarte bine. Le deuxième, Care este a doua lucru? avant, Înainte de plăcerile. Bogățiile. les richesses, le matérialisme. Bogățiile, materialismul. Et la troisième, Și a treia lucru? Depresia. les plaisirs. Plăcerile. Ces 3 choses en soi ne sont pas des péchés. Aceste 3 lucruri în sine nu sunt păcate. Mais il faut faire attention, Dar trebuie să avem grijă. si ces choses sont présentes en excès dans notre vie, elles vont gêner notre course. Dacă lucrurile astea sunt prezente în viața noastră într-un mod excesiv, ele ne vor îngreuna alergătura. Et quand Dieu te dit, cours, allez, vas-y. Et pour courir bien, il faut te débarrasser d'abord des soucis. Și
Când Dumnezeu ne spune că trebuie să alergăm și să aruncăm toate lucrurile care ne îngreunează, în primul loc ne spune despre îngrijorările. Est-ce que vous savez que la vie moderne génère beaucoup de stress? Probabil că v-ați dat seama că viața modernă aduce foarte mult stres asupra vieților noastre. La vie moderne crée beaucoup de soucis. Viața modernă creează multe îngrijorări. J'ai été dans des pays où ils vivaient juste dans une petite hutte. Am fost în anumite țări în care oamenii trăiau pur și simplu într-o cabanuță mică. Pas de clim, Fără pas de frigidaire, fără frigider, pas de voiture, fără mașini, pas fără d'électricité, electricitate, pas de gaz. fără gaze. Ils sont cool, les gars. Sunt liniștiți oamenii. Toi, tu reçois les factures du gaz, les factures Primești toate d'électricité. facturile, electricitate, gazul, internet. Ta voiture tombe en panne, t'as le souci de la faire réparer. Mașina face pană, trebuie Il să la o répare pas repari. bien, tu dois Nu o te battre repară avec le bine, mécanicien. trebuie să te ceri cu garajul acolo. Ouais. En Europe, on est plus stressé que dans certains pays. Așa este. În Europa suntem mai stresați decât alte țări. Et quand tu es super stressé, Și când ești foarte stresat, tu es lourd. ești greu. Et tu vas pas courir vite. Și nu poți să alegi repede. Et c'est pour ça que Dieu dit, faut se débarrasser de ce qui nous alourdit. Și de asta spune Dumnezeu că trebuie să aruncăm toate lucrurile astea. Et dans la parole, il est écrit, déchargez-vous de tous vos soucis. Și în cuvântul lui Dumnezeu ne spune aruncați toate grijile în viața voastră. Mon frère, ma sœur, Frați, surori, les soucis peuvent manger la vie de Dieu en toi. îngrijorările care le aveți poate să vă mănânce viața dinăuntru. Et si tu es rempli de soucis, Și dacă ești plin de îngrijorări tu ressasses le souci, și tot te gândești la tot tu ne îngrijorările seras astea, pas léger pour courir. nu vei fi lejer ca să poți alergați. Débarrasse-toi. Aruncați. Peut-être certains d'entre vous ce matin, vous avez besoin d'enlever le manteau du souci, le bonnet du souci, le gant du souci. Poate că în această dimineață unii dintre voi trebuie să vă dezbrăcați de căciula, îngrijorările sau mănușile sau geacă care reprezintă îngrijorările din viața voastră. La deuxième chose, A doua lucru Jésus dit qui étouffe la parole de Dieu dans notre care vie, vedem că care poate să omoare sămânța c'est la din richesse, viața noastră sunt bogățiile, le matérialisme. materialismul. Est-ce que vous réalisez que le monde moderne, c'est un monde matérialiste? Ați realizat că lumea modernă este o lume materialistă, Qui est basée sur la consommation. care este bazată pe consum. Et quand vous regardez Paris, centre-ville, ou Bucarest, centre-ville, c'est pareil. Și dacă vă uitați la centrul Parisului sau la centrul Bucureștiului, e același lucru. C'est tout. Achète-moi, achète-moi, achète-moi. Este numai despre a cumpăra, a cumpăra, a cumpăra. Il y a un jour un homme qui a dit qu'il avait été c'était Hong Kong, A fost un om care zicea că într-o zi s-a dus în Hong Kong dans un hypermarché. și a fost într-un supermarket acolo. Immense marché. Era un supermarket imens En particulier de tous les produits électroniques. și în mod special de toate produsele astea electronice. Et lui, il était chrétien, il est allé avec sa femme, il a pris son chariot. El era creștin, s-a dus cu nevasta lui și a luat căruțul. Et puis, il commençait à aller dans les allées. Și a început să se plimbe acolo. Et voyez, en promo, moins 50%. Și vedea promoție, minus Aujourd'hui, 50%. super affaire, putain, m'acheter un, t'en as Super deux. afacere, dacă cumpăr unul, primești încă Et unul. partout, il entendait, achète-moi, achète-moi, achète-moi. Oriunde se ducea, vedea, cumpără. Puis il commençait à transpirer, à mettre dans son chariot. Să transpiră, să pun lucrurile în Ça va bien, il dit, ça va, ouais, ouais, on va encore faire. Și întreba nevasta, cum ești? Spun bine, hai să luăm mai mult, facem afaceri azi. Et à un moment, il a dit, mais je perds le contrôle. Și la un moment dat s-a dat seama că a pierdut Je complet suis controlul. submergé par toutes ces offres. Era complet copleșit de toate Et ofertele je care le mets dans dădea. mon chariot des choses que je n'ai même pas besoin. Și punea acolo în căruțul lui tot felul de Mais lucruri juste de parce care que nu avea j'entendais, nevoie. achète-moi, c'est une bonne affaire. Numai că pentru că vedea mesajul ăsta, cumpăr-mă, Il a cumpăr-mă. dit à la femme, je laisse le chariot, on va dehors, on va prendre un café. La un moment dat a lăsat, a oprit acolo căruțul plin și a zis, hai să mergem să bem o cafea. On va faire une liste O să facem o listă de ce qu'on a besoin de lucrurile care într-adevăr avem nevoie de après ele. avoir prié Dieu. Și o să ne rugăm.
Il a fait sa liste. a făcut o listă, Il est retourné. s-a întors înapoi în Achète-moi, supermarket achète-moi. și vedea mesajul, cumpără-mă, cumpără-mă. Non, sorry, t'es pas dans ma Și liste. a spus, îmi pare rău, nu ești în lista mea. Plus vous êtes envahi par le matériel, Cu cât te las copleșit de materialism, plus vous êtes encombré. cu atât mai mult o să fiți înghețuiți. Je vous promets, c'est dingue, quand on va en France, on voit ce que les gens jettent aux poubelles. E un lucru care mă urmește mereu. Când ce aruncă oamenii în gunoile în Franța. Parce que c'est encore valable, mais il y a quelque chose de mieux, alors on se débarrasse et on achète. C'est ça, le monde moderne. Poate un lucru încă este bun, dar a apărut ceva care este și mai bun. Avoir Și plus, atunci avoir arunci mieux. și ia ceva mai mult. Asta e lumea modernă. Să ai mai mult, să ai mai bun. Et ça rentre dans ton cœur, ça rentre dans Și tes încet, pensées. încet intră în gândurile tale, în inima ta. Posséder, acheter, A poseda, avoir plus. cumpăra, avea mai mult. Ça devient comme une obsession. Devine o obsesie. Et quand tu es envahi par le Și matérialisme, când ești copleșit de Jésus materialismul, dit, Iisus spune, cela alourdit ta vie spirituelle. lucrul asta te împovărează viața spirituală. Et tu as besoin d'enlever cet esprit de maman, cet esprit d'amour, des richesses. Dragostea asta de bogăție. Et dire, troisièmement, qui alourdit, ce sont les plaisirs. Și a treia lucru sunt plăcerile. La société moderne, c'est une société hédoniste. Societatea modernă este o societate edonistă. Ça vient d'une philosophie grecque qui disait, le but de la vie, c'est de se faire plaisir. Vine dintr-o filozofie grecă care zicea că scopul este să ne bucurăm de ea, să profităm. Et aujourd'hui, notre société propose des plaisirs à gogo. Și azi, în ziua de astăzi, societatea ne oferă tot fel de plăceri. Fără Même limită. quand tu es venu à l'église ici ce matin, Chiar când ai venit azi dimineața la biserică, la société t'a proposé des plaisirs. societatea te-a propus tot fel de plăceri. Des plaisirs, elle te les propose par tes yeux. Uneori ți le propune Des prin ochii affiches. tăi, afișele care le Elle les vezi. propose par tes oreilles. Uneori prin urechile noastre ne Elle les propose oferă. dans ta bouche. Uneori prin gura ta. Elle les propose dans tes mains. Prin mâinile tale le Il n'y oferă. a pas un moment où la société O clipă în care societatea ne va pas t'offrir ces nu-ți plaisirs. va ofera anumite plăceri. Et tu peux prendre ton temps. Și poți să-ți petreci toată viața încercând să profiți, să ia cât mai mult plăceri. C'est pas moi qui l'ai dit, Nu am spus eu lucrurile c'est astea. Jésus. Iisus le-a spus. Les soucis de la vie, Îngrijorările de vieții, l'amour des richesses dragoste bogăților et les plaisirs de la și vie. plăcerile Si on ne fait pas attention, dacă nu avem grijă, vont être comme des épines qui poussent, vor fi ca niște qui spine care cresc, envahissent notre jardin ne umplă grădina et vont étouffer la parole de și care Dieu. vor omorî semința lui Dumnezeu. J'ai constaté dans mes voyages În timpul călătorilor care le-am făcut, am constatat un lucru. que les chrétiens qui ont le moins, Creștinii care au cel mai puțin ce sont ceux qui courent les plus vite. sunt cei care alerg cel mai repede. Je vous promets. Vă promit. Je suis allé dans des petits villages en Inde Am fost în niște sat mici din India et j'ai fait des cultes dans des petites églises en bois où vous avez les vaches et les chèvres à côté. și am ținut o slujbă de biserică într-o căpănuță cu animale Des hommes et împreună. des femmes qui ramassent le thé pour une poignée d'argent. Bărbați și femei care culeg ceaiul pentru foarte puțin bani. Et quand j'adorais Dieu avec eux, Și în momentul în care ne închinam lui Dumnezeu Je disais, împreună, mais ils courent plus vite qu'en France. mă gândeam, wow, alerg mai repede decât în Franța. Ils adorent mieux qu'en France. Se închină mai bine decât Ils în ont faim de Franța. la Bible plus qu'en Sunt France. infoametat mai mult decât Biblia decât în Franța. En France, tu prêches un peu trop long, les gens commencent à În regarder la Franța, montre. dacă predici un pic mai mult, oamenii încep să se uite la ceas. Mes frères et sœurs, Frați și surori, ils sont plus légers. ei sunt mai legeri. Parce qu'ils ont été moins encombrés par ces choses dont Jésus parle et qui étouffent la parole. Ei n-au fost înghețuiți de toate lucrurile astea de care ne vorbește Dumnezeu în pasajul ăsta. Alors je ne veux pas vous dire que ce n'est pas juste de profiter du confort Că moderne. nu este drept să profitați de confortul modern. Je suis content d'avoir de l'eau chaude. Eu mă bucur că am apa Je caldă. suis content d'avoir du chauffage. Mă bucur că am căldură. Je suis content d'avoir la télé. Mă bucur
că am televizor. Je suis content de pouvoir avoir un téléphone portable. Mă bucur că am un telefon mobil. C'est ok d'utiliser le confort. Este ok să te folosești de confortul. Mais si tu en abuses, Dar dacă abuzezi de el, si ça envahit ta vie, dacă lucrul ăsta te ça va copleșește, manger ta ferveur pour Dieu. va mânca dinăuntru pasiunea ta pentru Dumnezeu. Et il vaudrait mieux pour nous être pauvres, mais de courir vite, que d'être très riches et de courir comme moi derrière ma petite fille. Le Și cheval. atunci este mai bine să fii săraci, dar să alergi repede decât să mergi încet cum alergam după năpoțica. C'est légitime d'utiliser les plaisirs de la vie. Este ok, este legitim să folosești Dieu, plăcerile vieții. dans le livre de l'Ecclésiaste, În Ecleziastul Dumnezeu ne vorbește. nous encourage à jouir des choses qu'il nous donne sur cette terre. El ne încurajează să ne bucurăm de lucrurile care ne-a oferit pe pământul Jouir de ta acesta. femme, Să te bucuri cu jouir soția ta. de la nourriture qu'il te donne, Să te bucuri de mâncări care même te El ne-a réjouir oferit. du fruit de la vigne. Să te bucuri chiar de roadele vie. Dieu ne dit pas de ne pas utiliser El nu zice să nu folosim lucrurile astea. ses plaisirs, Bucuriile astea care mais il nous dit de ne pas en abuser. Dar El ne spune să nu abuzăm de ele. Vous connaissez les Amish? Ați auzit poate de Amish? Je ne pense pas que Dieu nous demande de devenir comme les Amish. Eu nu cred că Dumnezeu ne cere să devenim toți ca ei. Mais Dieu nous demande dans la course de faire attention à tout ce qui vient sur nous, en nous, nous envahit et nous alourdit. Dar El ne cheamă să fim atenți la toate lucrurile care în alergătura noastră spre El ne vor împovăra și ne vor împiedica. Et moi, je voudrais vous encourager dans cette nouvelle année Și eu vreau să vă încurajez în acest nou an care va începe curând, de considérer de faire un régime. să considerați să faceți un regim. De dire dans ma course avec Dieu, je dois retrouver de la fitness. Și să vă gândiți poate din alergătura voastră cu Dumnezeu, poate trebuie să ajungeți din nou la un Je dois devenir plus léger. stare mai fit, să deveniți Dieu mai le lejer. veut. Dumnezeu vrea Ceux lucrul qui asta. sont dans les gradins, qui t'encouragent, le veulent pour toi. Cei care sunt acolo în stadion Et și quand te il voit que încurajează tu și t'encombres, il lucrul dit ăsta. débarrasse-toi, Și el când débarrasse-toi. Că vă împovărați de tot fel de lucruri, El spune, aruncă toate Tout lucrurile ce astea. qui gêne ta marche avec Tot ce Dieu. te împiedică în mersul cu Dumnezeu, aruncă-le. Le plus important, c'est la course. Cel mai important este alergătura noastră. Ce matin, În această dimineață, imaginons que le Seigneur vienne au milieu de nous gândiți-vă că Domnul Iisus ar fi venit în mijlocul nostru. et il va installer une balance. Și El ar pune aici un cântar. Et il va appeler chacun, viens. Și ar spune la fiecare pe rând să veniți în față. Oh là là. Jésus va dire, Iisus ar spune, je crois que tu dois faire un peu de régime. Hein. trebuie să fac un mic regim. Exploit-là, tu dois pas être très performant. Nu cred că ești foarte performant la alergătură. Dieu peut te dire, mon fils, ma fille, Și poate că Domnul Iisus spune, est-ce fiul qu'il y meu, fiica a mea, des choses qui encombrent ta vie, le trop, ai oare l'excès? un lucru în viața ta care este prea mult în viața ta? Ceva care te împiedică în exces? Le monde veut nous mettre toujours plus, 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 plus. Lumea încearcă să ne dea mai mult, să ne ofere mai mult. Et Dieu dit, débarrasse-toi. Dar Dumnezeu spune să ne scăpăm de lucruri. Tout ce qui est même qui n'est pas de l'ordre du péché, mais qui gêne ta course avec Dieu, tu devrais t'en débarrasser. Să scăpăm de orice lucru care, chiar dacă nu este un păcat, este un lucru care ne împiedică să alergăm. S'il y a quelque chose dans ta vie, c'est trop, tu es trop attaché aux vêtements, tu es trop attaché au portable, tu es trop attaché à la télé. Dacă este un lucru în viața ta care este în exces, fie că este vorba de telefon mobil sau de hainele Et sau ces de choses televizor, matérielles sont trop de lucrurile astea material care te mănâncă încet, încet. Elles mangent ton temps, elles Îți mangent tes mănâncă efforts, timpul, îți elles mănâncă mangent ton argent. efortul, îți mănânc banii. On n'est pas les esclaves de la société de consommation. Noi nu suntem sclavi societatea de Les gens du monde, mais on n'est pas de ce monde. oamenii din lume, da, dar noi nu suntem din lumea aceasta.
On est des athlètes qui courons et on est appelés à courir léger. Suntem niște atleti care suntem chemați să alergăm. Și trebuie să alergăm lejer. Des fois, je dis à Dieu, Eu îi spun lui Dumnezeu, j'aimerais être comme une plume. aș vrea să fii ca o pană. Spirituellement comme une plume. Spiritual, să fii ca o pană. Vous savez pourquoi? Știți de ce? Parce qu'une plume, Pentru că o pană ça ne demande pas beaucoup d'efforts pour la bouger. nu cere foarte mult efort ca să o mișcăm. Une petite brise légère, Un vânt foarte încet, la plume s'envole. și deja zboară. Se duce. Elle va là où la brise souffle. Și se duce unde vântul o aduce. Și unde suflă. Moi, des fois, j'ai l'impression Și uneori am impresia que les chrétiens occidentaux, că creștinii din Occident on est devenus tellement lourds, suntem atât de grei, tellement encombrés, atât de împovărați, qu'il faut un typhon pour te bouger. că trebuie un tifon ca să ne mișcă, să ne punem în mișcare. Typhon. Moi, je crois que pour les chrétiens occidentaux, Eu cred că pentru creștini din Occident, en dehors du péché, în afara păcatului, le danger numéro un pour nous, pericolul Français, numărul pour 1 vous, pentru roumains. noi, ca francezi, dar și pentru dumneavoastră ca români, le danger numéro un dans notre vie spirituelle, pericolul cel mai mare în viața noastră c'est spirituală le trop. este prea mult, este C'est le excesul. trop. Excesul este. Ce trop qui nous envahit, qui nous alourdit. Excesul asta care ne împovărează, care ne Qui îngreunează, nous freine. care ne frânează. Et je pense vraiment, je dois chercher à être un athlète performant. Și eu cred că avem nevoie să căutăm să fim atleti performanți. Je ne vais pas tomber dans l'excès, dans le déséquilibre, dans l'exagération. Nu trebuie să cadem în excesul, în dezechilibru, în exagerare. Mais je vais faire attention de ne pas, au fur et à mesure des années, de ne pas prendre dans mes poches, dans mes sacs, dans mes valises, remplir, et puis après je cours avec ça. Și trebuie să fiu atent că în alergătura mea, de-a lungul anilor, să nu mă împovăresc cu pachete la buzunare, genți, lucrurile care ar putea să mă împiedic. Et je vois d'autres chrétiens et je dis, je t'envie. Și uneori mă uit la alți creștini și Je t'envie, cu toi, invidie mă uit la ei. sœur de l'un qui n'a rien, Sora din qui sont India care nu are tellement nimic plus investis des choses de Dieu. și totuși a primit atâtea lucruri din partea lui Dumnezeu. C'est comme Dieu dit, laisse Și ca partir și tes cum valises. Dumnezeu îmi spune, dai drumul la anumit bagaj în Enlève viața ce ta. sac, Aruncă désengorge-toi. gențile asta. Avec mon épouse Cathy, Cu soția mea, Cati, on se prépare à une nouvelle phase dans notre ministère. ne gândim de o nouă fază în slujirea noastră Et donc on va déménager. și o să ne mutăm. Alors c'est vrai, peut-être à cette période, on pourrait dire, bon, maintenant on va profiter plus, on va remplir plus notre vie de choses qu'on n'avait pas eues jusqu'à présent. Și poate că am putea să ne gândim acum că suntem mai în vârstă, putem să profităm mai mult de viață, să umplăm viața noastră de lucruri care ne aduc plăcere. Mais moi, ce que j'entends dans mon cœur, Dar ce aud eu în inima mea, c'est cette petite voix qui dit travel light. care cu o voce foarte încet îmi spune, înșurtește în inima, călătorește ușor. Fais attention de ne pas amener dans ta vie des choses qui vont te freiner, t'alourdir. Fii atent să nu aduci în viața ta lucrurile care te vor îngreuna și te vor împiedica să alergi repede. Dieu t'appelle Dumnezeu te cheamă to travel light. să călătoriți și dumneavoastră ușor. Et Jésus dit, Și Iisus ne spune, il n'y a pas que le péché qui ralentit un coureur. nu este doar păcatul care poate să împiedic un alergător. Même la bénédiction de l'abondance mal gérée Chiar binecuvântarea abundenței, poate dacă nu este gestionat bine et dont on devient dépendant, esclave, și de care devenim dependenți și sclavi,
peut aussi considérablement te ralentir dans l'appel et la mission que Dieu a. ar putea să vă fac să alergați mai încet și să vă împiedic în chemare care o aveți pentru viața voastră. Jésus a dit, Iisus a spus, la semence qui est tombée parmi les épines sămânța care a căzut acolo între spini représente ceux qui écoutent la parole de Dieu. reprezintă cei care ascult cuvântul lui Dumnezeu, Mais les soucis de la vie, dar îngrijorările vieții, le matérialisme materialismul et les plaisirs de ce monde și plăcerile lumesc vont étouffer cette parole. vor omora această Cette sămânță. semence ne portera pas son fruit. Și această sămânță nu va putea aduce roadă. Mon frère, ma sœur, Frați, surori, dans le nom de Jésus, în numele lui Iisus, enlève les ronces. scoate Ne spini. laisse pas ta vie se remplir d'épines. Nu lăsa ca viața ta să fii copleșit, acoperit de spini. Utilise avec prière, avec recul, mais ne sois pas esclave. Folosește cu înțelepciune, cu rugăciune ce ai, dar nu fi sclav. Vous savez ce que fait le trop? Știți ce face excesul? Quand vous avez trop mangé, Când ați mâncat prea mult, vous êtes prêt pour aller faire une course? sunteți gata de alergătura, de maraton? Vous êtes prêt pour quoi? Pentru ce sunteți gata? Vous êtes prêt pour la sieste? Sunteți gata pentru Les chrétiens lourds, ils dorment. creștinii care sunt grei, Ils sont tellement alourdis. atât de grei că nu pot să abțin să dorm. Et Jésus a dit Dar Iisus a spus que quand je revienne, je ne vous trouve pas en train de dormir. vrea ca când eu mă voi întoarce să nu vă găsesc adormind. Et je te le dis, le monde veut t'endormir. Dar vreau să vă spun că lumea vrea să Et vă une de ces adorme. techniques, c'est de t'encombrer. Tehnicile lui este Que să tu es vă tellement lourd, împovorează și să fiți atât de grei on va faire la încât sieste să vă aujourd'hui. vin să dormiți. Est-ce qu'on peut fermer nos yeux? Vreau să închidem ochii. On va prier le Seigneur. Vreau să ne rugăm. Oh. Si tu as quelque chose qui a touché ton cœur, Dacă este ceva care ți-a ajuns inima, prie ton Dieu. roagă-te lui Dumnezeu. Peut-être il y avait dans tout ce qui est dit une parole qui t'a percuté plus particulièrement. Poate că în tot ce s-a spus a fost un lucru Prie anume ton care Dieu. a avut mai mult sens. Dieu t'a Roagă-te. parlé, prie, parle avec ton Dumnezeu ți-a Dieu. vorbit, vorbește tu cu Dumnezeu. On peut élever notre voix, tu peux prier dans ton, au silence de ton cœur avec, ridicăm sau să avec tes vorbești mots. cu El în inima ta. Prions le Seigneur. Dar hai să ne rugăm cu toți. Oh oui, Seigneur, nous t'adorons ce matin. Nous te bénissons pour ta parole. Binecuvântăm pentru cuvântul tău. Oh la shalabalakole shebele kodama. Jésus. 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 Iisus. Oh la shalabalakole. Oh la. C'est comme si je vois une image E ca și cum văd o imagine que Dieu dit, je vous ai créé pour être des cerfs-volants. în care ne spune Dumnezeu v-am creat să fiți ca niște zmei. Et c'est comme si vous avez du plomb dans les ailes. Dar e ca și cum aveți greutăți în aripi. Travel light. Călătoriți ușor. Watch out, be careful. Fiți atenți. You are called and created to fly, Sunteți chemați ca să zburați. not to sleep. Nu ca să dormiți. Seigneur Jésus, Doamne Iisuse, nous te remercions de nous avoir enrôlés dans cette course. îți mulțumim că ne-ai adus împreună în acest maraton. On te remercie pour tous ceux qui ont couru la course et nous encouragent. Și îți mulțumim pentru cei care deja au alergat și ne încurajează acum. On te remercie pour ta parole Îți qui mulțumim nous pentru stimule. cuvântul tău care ne încurajează și ne provoacă. Et Seigneur, Și, Doamne, ce matin, je voudrais te demander în această pardon. dimineață vreau să-ți cer iertare. Parce qu'on s'est laissé tellement dans nos sociétés envahir, Pentru că ne-am lăsat complet copleșit în societatea noastră. qu'on est devenus des athlètes, Seigneur, qui sont à la traîne.
devenim niște atleti care merg încet. Seigneur, délivre-nous Doamne, te rog, eliberează-ne de ce qui nous encombre et nous alourdit et nous lucrurile care gêne. ne îngreunează și ne frenează. Ne permets pas qu'on soit envahi par ces épines, Seigneur. Nu ne lăsa copleșit de aceste spini. Nous ne voulons pas que ta parole en nous, Nu vrem ca cuvântul din noi nous ne voulons pas que ton esprit en nous sau Duhul Tău care este în noi soit étouffé. să fie complet acoperit. Oh Seigneur, viens toucher nos cœurs. Te rog, vino și atinge inimile Seigneur, noastre. viens nous rendre plus Te légers. rog, fă-ne mai lejeri. Aide-nous to travel light. Ajută-ne să călătorim ușor. Have mercy on us. Ai milă de noi. Aie pitié de nous, Seigneur. Ai milă de noi. Viens, vent de Dieu. Vino ca un Esprit de Dieu. Duhul lui Feu de Dumnezeu, Dieu. focul lui Dumnezeu, Viens agir dans nos vies. Viens nous secouer. să ne scuturi în viețile Que quand noastre. Jésus viendra dans sa gloire, Când va veni Iisus, on ne soit pas trouvé en train de faire la să sieste, nu ne găsesc mais en dormind, train de courir. dar că ne va De găsi courir. alergând. Oh, et pitié, réveille ton Église. Doamne, trezește Et je biserica Ta. prie en particulier pour les jeunes Special pentru de nos tinerii, assemblées, de nos tinerii pays. din bisericile noastre și din țările noastre. Je te supplie, Seigneur, Mă rog, Doamne Iisuse, qu'ils soient délivrés de vouloir se conformer aux autres. eliberați de dorința de a se Qu'ils conforma, puissent être tellement révolutionnaires să fie qu'ils niște nous tineri démontrent revoluționari une autre manière d'enjoy life. care ne vor arăta un alt fel de a se bucura de viață. Seigneur, touche ton peuple. Doamne, atinge-te de poporul Je Tău. prie pour cette Église, Mă rog Papa. pentru biserica aceasta. Je te supplie, Seigneur, Și mă rog, Doamne, tout le potentiel qui est là, tot potențialul care este tout ce aici, potentiel pour voler, tot potențialul tout ce ăsta pentru a potentiel zbura, comme des tot plumes potențialul disponibles au vent de Dieu, au roi de Dieu. Seigneur, aide-nous, aide-leur, aide-moi oamenii aici, ajută-mă pe mine à me débarrasser să putem scăpa de ce que tu me demandes de toate lucrurile care de îmi cer, faire. toate lucrurile care trebuie să fac. Jésus. Oh la shalabala. Solo